Vă arăt din nou, prieteni, cum se instalează noul soft, bine, vechiul, dar vreau să zic softul 2.0.94 pe navigatoarele cu Windows. Ok, navigatoarele care au Windows au acest buton I de la informații și această rotiță de setări. Cele care au scris setup și o stea aici sunt cu Android. Ok? Practic eu instalasem din nou versiunea 1.20.183 pentru că am încercat să folosesc Menaco. Ok? Între timp l-am folosit câteva luni acel soft firmware de la Menaco, însă are și părți bune și părți rele, însă deocamdată am suspendat toate probele care le-am făcut pe el, pentru că vreau să folosesc puțin aplicația Tuxi, versiunea beta și tot ce cuprinde această versiune, ce e nou, pentru a vedea care sunt bugurile, care sunt problemele, pentru a le putea rezolva. Ok? Eu am un telefon cu un Android 11 pe el, de aceea vă spun, cei care nu reușiți să faceți mirroring pe după telefon, pe navigație, este din cauza că aveți mai mult ca sigur Android 10, ok? Foarte puțin aveți un Android 11. Și practic de la Android 10 deja apar alte probleme, alte probleme legate de securitate, ok? De aceea nu reușim să facem acel mirroring. Însă se lucrează, se va rezolva. Ok? Practic, eu acum vă arăt cum se face instalarea softului 2.0.194. Va trebui să țineți motorul pornit, cum am și eu acum. Ok? Înainte aveam versiunea 2.0.183. N-ar trebui să mai dureze mult. Noua hartă o aveți pe grup, o veți pune pe card după ce instalați softul, ok, și va rămâne pe card. O să vă arăt cum se instalează și Tuxi. Trimis am cardul cu Tuxi pe aici pe undeva. Ok. Nu cu Tuxi cardul, am, scuzați-mă, cardul cu bootloader-ul. Tuxi l-am deja pe cheie, aplicația, pentru că l-am avut înainte instalat, am pus ultima versiune beta pe cheie. Ok. Mai așteptăm puțin. 71%. Oricum nu este greu. E de ajuns să faceți exact ce v-am scris în tutorial. Pas cu pas, să aveți motorul pornit întotdeauna. Ok. Pentru a evita închiderea navigatorului în timpul instalării. Până acum n-am auzit pe nimeni să strici navigatorul, e aproape imposibil, dar nu spun nu. Dacă cineva nu urmează pașii care i-am spus eu, posibil să greșească. Ok? Trebuie să aveți un card, SD card normal, nu folosiți mini SD card sau micro SD card cu adaptor, pentru că sunt mari șanse să nu funcționeze, ok, și să se întrerupă instalarea noului soft și atunci, da, puteți strica navigatorul. Ok. Mai așteptăm încă puțin. Ce să vă zic, vă spun puțin despre Menaco. În Menaco am văzut că se pot folosi alte navigatoare, alte sisteme, pardon, de navigație diferite, Eagle, Navitel, Seven Ways și așa mai departe. Le-am folosit, sunt ok, însă nu, cum să vă spun, punând în balanță între ce avem noi sau cel puțin Tuxi, pentru mine unul nu se merită.
Lucrul care mi-a plăcut acolo e că poți să faci mirroring după telefon, pe navigație, wireless, fără cablu, ok? Exact cum faci, de exemplu, acum cu Tuxita. Vreau să spun că Menaco poate fi folosit și pentru cei care au Android. Însă, punând în balans, eu... A terminat de instalat, acum spune că în 6 secunde, 5 secunde se dă restart, ok? Aștept să dea restart, după care scot cardul. Bun, am scos cardul. Deci, punând în balans, eu unul nu recomand Menaco. Recomand pentru cei care aveți Windows să folosiți Tuxi, pentru că este mult mai bun. Ok? Bun, deci am instalat versiunea de soft 2.0.194. Acum, voi încerca să instalez Tuxi, ok, care l-am pe cheie, deja a fost cândva instalat pe cheie. Și voi introduce acum SD card, după care am pus bootloader-ul. Ok? Așteptăm să repornească navigația. În mod normal, acum va porni bootloader-ul și vom avea aici pe ecran instalează sau dezinstalează Tuxi. Ok, eu deja l-am avut instalat Tuxi. De aceea vă zic că așteptăm puțin să vedem. Că nu repornește cu bootloader-ul, mai încercăm o dată. Ok. Da, deci în concluzie eu vă spun, nu recomand Menaco. Adică nu recomand pentru din ce cauză, din faptul, motiv că trebuie să-l plătiți. Dacă era ceva gratis cum e Tuxi, ok, puteai să instalezi, puteai să încerci, nu era nicio problemă. Dar având în vedere că pentru folosirea lui îți cere o anumită sumă de bani cel care l-a produs, nu știu dacă sunt ruși sau din Belorusia, de unde sunt, vă spun că nu se merită. Pentru ce? Ai un browser internet, ok, îl ai în Menaco, însă nu poți să folosești YouTube, îl ai degeaba. Îl am decât să ce? Să caut ceva pe internet, nu-mi trebuie, îl caut pe telefon. Am mirroring-ul, da, ok, îl am și pe Tuxi. Am ce mai am dă, un total commander, că pot să-mi caut fișierele, nu, deci nu. Variantele de navigație, la fel, nu mi se par să-mi pun Eagle sau Seven Ways sau altceva, chiar nu mă interesează chestia asta. În mod normal eu aveam pe acest card, aveam softul bootloader, dar văd că nu pornește. O să verific, merg în casă să verific dacă într-adevăr era softul pe el sau nu. Revin în două. Ok, am fost în casă, a trebuit să mă uit pe calculator să văd ce fișiere sunt. Stick-ul SD card-ul era compromis, pentru că îl introdusesem atunci când aveam Menaco, ok, și s-au instalat niște fișiere pe el. A trebuit să copiez din nou toate fișierele din bootloader. Ok, acum vom apăsa aici pe instalat și executare. Ok. Acum vom instala Tuxi. Deci din nou instalat, executare.
Ok? Aici ne spune că va schimba fișiere din sistem, nu contează asta. Acceptă și continuă. Ok? Instalare terminată cu succes. Dați restart. Continuă. Continuă. Bun. Scot SD cardul cu bootloader. Ok. Și acum la repornirea navigatorului ar trebui să am instalat Tuxi, să mi apară acea imagine cu triunghi exact ca la Android Auto, gen cu albastru. Ok. Așteptăm puțin. Bun. Aici este imaginea, o vedeți. Această iconiță. Ok? Cea de sus. Triunghi. Și puțin, vară din nou. Ok? Care puteți să o mișcați pe ecran, o mutați unde doriți. Aici, practic, avem o altă iconiță care ne apare. Prin asta noi putem să pornim video care l-avem pe cheie. Ok? Pornim playerul video. Pornim playerul video. 2 secunde să selectez melodiile care le vreau. Om. Pe care pornește. Eu sunetul dau la minim pentru a nu avea probleme de licență. Ok? Schimbați melodia de aici. Merg și comenzile la volan după cum știți. Uitați așa care era aici. Vedeți? Deci merge fără nicio problemă. Ok? Deci cam asta, cam acesta e procesul de instalare la softul 2.0.194 și la Tuxi. La fel se face, se procedează și cu logo. Pe bootloader, pe SD card, veți avea fișele și pentru logo. Eu nu le-am pus acum pentru că le-am deja instalate. Ăsta este tot procesul care trebuie făcut.